Hei, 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 salutare IT-șilor, bine v-am regăsit la un nou video în care mă dau pe Reddit, pe thread-ul de programare, astfel încât să vedem ce mai discută oamenii legat de programare, legat de IT și să comentăm anumite chestii de pe acolo, astfel încât să afli și tu anumite lucruri sau să înveți anumite lucruri. Bun, hai să vedem ce avem azi pe aici. Hasheriști indieni, mulți indieni, ok, nu prea mi s-a întâmplat chestia asta. Facultate de informatică am mai văzut, uite, ăsta e un thread interesant pe care aș vrea să intrăm. Programare până la moarte. Există developer pe la 40-50 de ani, sunt de câțiva ani în domeniu, dar mereu am lucrat cu oameni până în 30 de ani. Am întâlnit doar 2 veterani care sunt developeri. Fac mentenanță la același proiect de vreo 10 ani, e singura cale în carieră dacă nu mergi pe management. Old Fox, what is your profession? Da, e o discuție foarte interesantă asta. Mă întrebam și eu acum foarte mulți ani unde sunt oamenii mai în vârstă, peste 35-40 de ani, pentru că în jurul meu sunt oameni doar de 20-30 și ceva până în 35 de ani, media de vârstă e pe la 27, 30, 32 de ani în foarte multe companii și prin urmare nu știam unde sunt oamenii mai bătrâni. Acum, aici există anumite chestii de care trebuie să ținem cont, având în vedere faptul că domeniul ăsta al programării nu e atât de vechi ca, nu știu, alte domenii, precum, nu știu, construcțiile, mecanica, alte chestii de genul acesta. Și având în vedere faptul că în România s-a dezvoltat puțin mai târziu, adică, nu știu, prin anii, pe la sfârșitul anilor 90 a început așa IT-ul să prindă în România și am și un video despre asta, o să-l pun aici în partea asta sus, despre IT-ul clujan, cum a început IT-ul în Cluj. Și după câte mi-aduc aminte, a început prin 96 sau 97. Deci, cumva, la sfârșitul anilor 90 a început cu adevărat IT-ul. A luat așa viteză tot IT-ul ăsta pe la mijlocul anilor 2000, sfârșitul anilor 2000, adică perioada 2005-2010, atunci s-a dezvoltat foarte mult. Deci, oarecum, cam asta ar fi media de vârstă. Dacă a fost un boom prin anii 2000, aia înseamnă că acum oamenii, în general, în IT sunt pe la vârsta de 30 până spre 40 de ani. Asta ar fi vârsta medie. Acum, bineînțeles, sunt câțiva care s-au apucat înainte de boom-ul ăsta, dar pe ea nu prea îi vezi. Și așa cum scria persoana asta de aici, a găsit doar 2 veterani. Hai să vedem ce mai scriu alți oameni. Nu am decât 38, programator până la moarte sau cât mă duce capul, după aia trec pe management. Chestia asta cu trecut pe management e validă. Sunt mulți oameni care după 30 și ceva trec pe management pentru că nu mai pot ține pasul, nu mai pot scrie cod, nu le mai merge mintea, s-au săturat, diferite astfel de chestii. Acum, da, partea de management e o alternativă, dar nici nu e prea bine ca toți oamenii care nu mai au treabă cu programarea, cu partea tehnică dintr-un proiect, să se facă manager. Te-ai săturat să scrii cod, nu te mai pricepi, nu mai poți, nu mai ții minte chestii, nu mai vrei să înveți lucruri noi. Nu trebuie neapărat să te faci manager pentru că atunci strici parte de muncă pentru colegii de sub tine. Taică meu are 61 de ani și încă face SQL queries de sute de linii. Chestie interesantă. SQL mi se pare că e un pic mai vechi dacă nu greșesc. Am 38 de ani, sunt DevOps și câteodată Dev, am fost CTO, am renunțat la aceeași companie de 10 ani. Da, oameni până în 40 sunt destul de mulți. Peste 40 ceva e mai rar așa. Am 43, încă fac programare, nu am planuri să mă las, dar nu se știe ce se întâmplă. 40 și dev, în echipa veche eram sub media de vârstă, ia uzi. Așa. Am 49, lucrez la proiecte noi tot timpul, majoritatea Java, dar mai bag și TypeScript, Node, din când în când React. Am fost o grămadă de timp Team Lead, CTO, am renunțat și am revenit Senior Software Engineer, cea mai bună decizie, ca mine mai știu o grămadă. Deci mai sunt oameni, dar nu sunt chiar așa de mulți, pentru că na, boom-ul ăsta al IT-ului nu s-a făcut acum foarte, foarte mult timp, ci acum vreo 15-20 de ani, cam așa. Bun, hai să vedem ce alte topicuri mai găsim.
Uite un topic despre rate-uri atunci când vine vorba de freelancer. Care este rate-ul cu care lucrați? Un site admin de vreo 6 luni la rate-ul de 50 de lei pe oră pentru o firmă din România. 50 de lei pe oră e puțin tel. Două secunde, să pornesc un calculator. Deci avem 50 de lei ori 168, 8400 de lei ar veni un salariu lunar. Asta dacă suma e netă și nu e brută. Dacă e brută, atunci, nu știu, să fie în jur de 5-6.000 de lei. Deci e o sumă destul de mică, 50 de lei pe oră. Automotive developer C++, 55 de euro pe oră, 4,5 ore pe zi sau ceva de genul ăsta. 55 de euro pe oră e o sumă bună, e o sumă foarte bună. Aici spune persoana asta că C++ e mai nișat și oarecum dacă găsește anumite proiecte și acolo unde se folosește C++ în anumite industrii mai mult, dacă nu găsești oameni, sunt dispuși să dea mulți bani ca să găsească pe cineva bun. Full stack engineer, 25 de lire pe oră. Da, e o sumă bună. Sysadmin trainee, cam 24 de lei pe oră, 4 ore lucrează. 24 de lei pe oră, țara, take a wild guess, România, Republica Moldova era de fapt. Da, sunt niște sume extrem de mici. Backend developer, 45 de euro pe oră, experiență 10 ani-ish. 50 de euro, 85 de euro full stack, uite aici o sumă foarte bună, 85 de euro ca full stack, dar ai și mult de lucru ca full stack și complicat. Dar sunt foarte multe rate-uri aici. Acum, 50 de euro sau peste 50 de euro sau în jur de 50 de euro pe oră e o sumă bunicică. 50 de lei, 60 de lei pe oră, cum am mai văzut pe aici, 25 de lei pe oră sunt niște sume foarte, foarte mici, extrem de mici. Astea sunt practicate oarecum în România mai mult. Dar dacă treci de un 35-40 de euro pe oră ca și freelancer, ești, te apropii de zona bună. Asta e o chestie bună. Și acum depinde și câte ori lucrezi, că dacă lucrezi 2 ore, 4 ore pe zi și iei vreo 40-50 de euro pe zi, pe oră, e puțin, nu știu, 200 de euro pe zi, lucrezi 20 de zile, 4.000 de euro care sunt impozitabili, poate e mai bine angajat. Deci depinde și câte ore lucrezi, nu te uita numai la rate-ul orar. Câștig 100 de euro pe oră, wow, e o sumă foarte mare. Și cât lucrezi? 2 ore o dată pe săptămână. Ok, nu prea te ajută, adică trebuie să mai faci și altceva și te fragmentezi, îți fragmentezi munca, ziua și e complicat. Deci cumva ar trebui să cauți un echilibru între rate bunicel și număr de ore bun, adică peste 4 ore, 6 ore, 7 ore. Dacă te bagi la 8 ore, e mult să realizezi, nu știu, 8 ore de muncă într-o zi normală. Înseamnă să stai 9-10 ore la calculator pentru 8 ore de muncă propriu-zise. Deci undeva la 6 ore e un punct foarte, foarte bun. Hai să vedem ce mai găsim pe aici. Uite un topic, web design la început. Sunt începător, un curs de pe Udemy, Figma, Webflow. Cât timp v-a luat până ați făcut primele proiecte pe bani, așa. Ai grijă, cuvinte ca Figma și Webflow pe aici o să ție în gură de la toți disperații care codează 12 ore pe zi. Da, nu văd că nu prea sunt răspunsuri aici. Hai să mergem mai departe. Cum găsești primii clienți ca freelancer? Cum v-ați găsit primii clienți? Ok, despre chestia asta am avut și un video acum câteva luni, o să-l pun din nou pe aici pe sus, din seria de freelance. Acolo exact despre asta am un video, cum găsești clienții la început, și am oferit vreo 5 sau 6 variante. Printre ele, dacă mi-aduc aminte, era și word of mouth, adică să spui la cât mai multă lume ceea ce faci tu, astfel încât să te caute la un moment dat când au nevoie de serviciile tale. Creatul de conținut ajută foarte mult, adică inclusiv acest blog, acest video la care te uiți, poate aduce niște clienți. Dacă videoul era legat de, nu știu, cum să-ți faci un magazin online, cum să
faci o anumită chestie despre un anumit curs, el putea vinde acel produs sau serviciu oamenilor care văd acest video. Deci și prin content e o metodă foarte bună să faci rost de niște clienți, de primii clienți poate, pentru că, na, e ceva diferit. Nu mergi ca toată lumea pe ads, nu mergi ca toată lumea pe site-urile de freelance, nu mergi ca toată lumea, nu știu, să pui anunțuri sau să-ți faci un website unde e concurență extrem de mare, ci prin content e o altă metodă. Nu toată lumea face content ca să vândă. Multora le e greu să facă content pentru că le e rușine, nu știu cum să facă. Deci e o nișă bună să-ți cauți clienți prin contentul pe care îl faci. Hai să vedem ce zice lumea pe aici. Cumperi cursul lui Vlad Dascălu. Da, Vlad Dascălu. Upwork, deschizi LinkedIn la Open to Work. Da, și pe LinkedIn mai poți să găsești. Fiverr, atenție pe Fiverr și pe site-urile astea, Upwork, Fiverr, e complicat, e concurență mare, prețurile sunt mici care se plătesc. Deci, na, poate fi un început. Acum contează pentru fiecare cum te raportezi tu la munca asta și ce ești dispus să faci. Hai să mergem mai departe și să mai vedem încă un thread. Recomandare firme românești de outsourcing. Hai să vedem ce recomandări sunt pe aici, dacă sunt unele. Firme românești ca tehnologii React, Node, XGS, Canvas. Hashtag Group, au salarii bune, n-am auzit de Hashtag Group, deci dacă îți cauți un job, fă un pic de research pe ei. Din Serbia, ok, nu știu despre ce e vorba. Așaro e la Fortec. Nu știu, probabil l-a recunoscut cineva pe cel care a postat. Eu fug de outsourcing ca dracu. 7 ani într-o companie de produs. Așa. Da, pe companie de produs e mai faină munca. Și după ce lucrezi la un produs e greu cu outsourcing. Eu fug de outsourcing, alții caută să mă angajeze acolo special. Da, uite, încă unul care fuge de outsourcing. Cognizant. E Gucci der. Adică, nu știu, fac aplicații pentru Gucci. Așa. Tu ești unul din managerii de cacao de la Forte Coruat. A început să se certe lumea pe aici prin thread-ul ăsta. E-Solutions, n-am auzit de ei. Pentalog, da, sunt și în Cluj, știu niște oameni de acolo, e ok și aș putea zice, e o firmă cu legături prin zona de Franța, proiecte din zona aia, te ajută să știi franceză. Fortec, da, cineva tot bagă Fortec-ul ăsta. Endava, Deloitte, Luxoft, un vot, Fortec minus 1. Decideți voi dacă e un răspuns pe bune sau nu. Fugiți de Luxoft, salarii decent, organizare zero. Sunt multe companii de outsourcing. Cred că majoritatea companiilor de outsourcing merg cu organizarea spre zero. 3 Pillar Arobs, Endava, 3 Pillar Arobs, Gunoi. Mă abțin. Arobs, hell not. Hell no. Da, mă abțin. De ce vrei outsourcing? N-a răspuns nimeni. Și cam asta e. Da. Chestia cu outsourcing-ul e ciudată. În outsourcing lucrurile merg într-o altă viteză, să zic așa, față de companiile de produs. În outsourcing sunt mai multe joburi, sunt proiecte diferite, poți să ai un proiect lejer, poți să ai un proiect stresant, un proiect fain, unul nașpa, unul scurt, unul lung. La companiile de produs, ăla e produsul, lucrezi cât timp ești angajat acolo, 3 ani, 5 ani, 10 ani, 12 ani, pe același lucru, în același ritm, după un an te cam obișnuiești și îți faci treaba lejer. În companiile de outsourcing, din nou, poate prinzi un proiect lung, unde e cât de cât lejer, poate prinzi proiecte mici, ai câte 2-3 pe an, ritmul de lucru e foarte rapid la începutul oricărui proiect, deci poate evoluezi mult, mult mai rapid. Acum,
e cu două tăișuri chestia asta cu outsourcing-ul, poate să fie lejer, poate să fie bine, poate să fie extrem de nașpa, depinde de fiecare. Și atenție, nu trebuie să cazi neapărat în capcana asta numelui unei companii. Dacă în general lumea spune despre compania X că e nașpa, nu înseamnă că e nașpa cu toate proiectele. Sunt anumite proiecte unde implicarea companiei pentru care tu lucrezi e minimală. Ei îți dau salariu și îți mai trimit două mail-uri pe lună în care să faci anumite chestii. În rest, tot ceea ce faci e cu clientul. Și dacă clientul ăla e, nu știu, echipa de fotbal Barcelona, o să lucrezi cu oamenii care se ocupă de partea de digital de la Barcelona, care poate să fie niște oameni super ok, și tu să lucrezi într-o companie de rahat aici în România, dar nu prea interacționezi cu ei că ești dedicat foarte mult acelui client. Deci, atenție la proiectele pe care o să lucrezi atunci când te angajezi într-o firmă de outsourcing. De cele mai multe ori nu ți se spune pe ce proiect lucrezi, pentru că așa este în outsourcing. Angajează oameni ca să stea degeaba, angajează oameni mințindu-i că îi pun pe un proiect, urmând ca să-i pună pe altul că s-a produs o extorsiune într-un degajament într-o apă și tot felul de vrăjeli de genul ăsta. Fă pressing să afli pe ce proiect o să lucrezi, cât mai multe detalii despre proiect, fă research la client, vorbește dacă poți, caută pe LinkedIn oameni care lucrează la proiectul ăla și discută cu ei, pentru că s-ar putea să fie bine, s-ar putea să fie rău. La o companie de produs, știi că l-ai produsul, știi ce părere are în general lumea despre produsul ăla, despre compania aia, e poate un pic mai lejer. La outsourcing e o loterie, să zic așa. Bun, mersi că te-ai uitat, noi ne vedem data viitoare, nu uita să dai un like, un subscribe, să-mi lași un coment despre topicurile astea, că sunt foarte interesat de părerea ta legată de rate-uri, de firmele de outsourcing, de programare la peste 40 ceva de ani, și noi ne vedem în curând cu un alt video nou. Te salut!